Fostul președinte Ion Iliescu a fost pus sub urmărire pentru infracțiuni contra umanității în dosarul Revoluției. Membrii Comisiei de Control al SRI merg la sediul central al serviciului pentru a afla detalii despre cum erau aplicate protocoalele cu alte instituții din justiție. Și parchetul general face inventarul protocoalelor. O procedură de centralizare și actualizare a acestora este acum în plină desfășurare. Procurorii DNA efectuează percheziții la domiciliul fostului ministru al finanțelor, Sebastian Vlădescu. Cântăreața Ionela Prodan va fi înmormântată mâine la cimitirul Belu din București, a anunțat una dintre fiicele artistei. Rapperul Kendrick Lamar a primit premiul Pulitzer pentru muzică cu albumul Demn, devenind primul cântăresc de rap care câștigă prestigioasa distincție. Stați cu ochii pe noi, nu ne scapă știrile importante!